Călin Georgescu se duce duminică la târgul de la Domnești din Argeș și, având o discuție cu cineva pe tema asta ieri, acel cineva mi-a zis așa cu un glas și cu un ton superior, așa mi-a zis: și ce o să facă, mă, Georgescu, mergând la târgurile astea, la Izbicen, la Domnești și pe unde s-o mai duce? O să aducă turul 2 înapoi de la târg? N-am intrat în discuția asta. Mă ia de la stomac, așa cum să vă spun, în momentul în care trebuie să constat, uneori cu amărăciune, că intru în dialog și cu tâmpiți. Da, asta e viața. De ce îi fac tâmpiți? Ca să și justific această etichetă. Pentru că eu nu înțeleg ce în mintea unui ins care ia în derâdere un eveniment de o gravitate excepțională care ne-a adus într-o situație teribilă, adică situația în care ne aflăm astăzi, din toate punctele de vedere. Dacă astăzi numărăm, cum să spun, cu spaimă și cu dispreț și cu groază pașii lui Nicușor Dan la propriu, gândindu-ne că pică nas pașii politici ai lui Nicușor Dan, gândindu-ne, ia uite bă, iar ne duce harpalete în vreo văgăună politică. Dacă astăzi suntem într-un blocaj politic îngrozitor, cu partide care nu reușesc să construiască un guvern în România, toate aceste lucruri sunt cauzate de ceea ce s-a întâmplat în nenorocitul acela de decembrie, 6 decembrie 2024. Și sunt voci din ce în ce mai multe care admit acest lucru, sigur, îmbrăcând totul sub o, cum să zic, tot soiul de variante de astea din categoria: dom'le, da, nu e bine că s-au anulat alegerile, dar pe de altă parte, dacă ieșea Georgescu președinte, ce era, mă, dacă ieșea Georgescu președinte? Care era problema? Nu vă convenea vouă? Avea idei, se implica, știa să conducă o țară? O să ziceți: dar nu, bă, că nu știu. De unde știți, bă, voi că nu știa? De unde știți că nu știa? Că la Nicușor Dan ne-a spus că știe. Și îl votați pentru că e olimpic și asta e o garanție că el știe să conducă o țară. Na, poftim. Luați cu pâine. Nicușor Dan în fruntea patriei. Harpalete, văzduhistul, pavaristul. A dat cu țara de pământ și atât de bun e că de 2 luni de zile să chinuie să facă un guvern. Și nimeni nu-l ascultă. Tonul ăsta superior al unora care cred că ei trăiesc, așa cum am mai spus, într-o altfel de lume, sunt o rasă superioară și prin urmare își permit să emită niște judecăți din astea categorice, de genul: domne, bine că s-au anulat alegerile, că altfel venea Georgescu președinte, fără să, dacă intri un pic în ei și întrebi: și ce, mă, dacă ajungea președinte, care era problema, îi simți imediat cum dau în bâlbâială. Pentru că fie recur la clișee din categoria aia: păi da, mă, dar era omul lui Putin. Pă bune, mă. Ți-o bagă pe aia după aia. Știi că Georgescu a vorbit? Ce vorbești, bă? Avea idei crețe din categoria industria calului și alte chestiuni. Mă. E mai bine cu ăsta care n-are nicio idee, care e vai mama lui, de care râde o planetă întreagă. E mai bine cu un păcălici în fruntea statului. Mă. Așa că atunci când îi aud pe ăștia încercând să ia la mișto ieșirile lui Călin Georgescu în locuri în care se află mulți români, pe mine treaba asta mă îngrijorează mai mult decât chiar și decât situația politică, pentru că îmi dau seama că avem de-a face cu o orbire națională.
Dar nu e o orbire națională, cum să spun, justificată. Că uneori, cum să zic, poți să iubești atât de mult un conducător sau să-l faci o pasiune politică pentru un conducător încât să zici, dom'le, am încredere maximă în el și orice altă variantă sau alternativa e exclusă. Adică să zici, dom'le, îmi place atât de mult Nicu Șordan încât nici nu vreau să iau în calcul varianta unui alt președinte, fie el Călin Georgescu sau altul. Numai că noi trăim într-o țară în care Harpalete Văzduhistu e vai mama lui, Bolojan e vai mama lui, Grindeanu e vai mama lui și într-un astfel de context încă mai există inși care vin și spun, da mă, rămânem cu vai mama lor ăștia, dar în niciun caz nu putem să luăm nici măcar în discuție varianta în care Georgescu ar putea fi președintele României. Atunci rămâne pentru genul ăsta de orbire o singură cale spre vindecare. Să vezi cu ochii tăi, să le arăți și acestor orbi ce se întâmplă cu adevărat atunci când Georgescu este printre oameni. Nu există, prieteni, un sondaj mai bun de opinie. Vă spun și ca om care, eu nu spun că nu-mi place chestia asta, ce persoană publică. Sunt persoană publică în măsura în care, apărând de niște ani mulți la televizor, sigur că oamenii te recunosc pe stradă. Iar din această perspectivă am deja experiența omului care de 10 de ani înțelege din priviri, să zicem așa, dacă beneficiază de simpatie populară sau de dispreț popular. Adică știu exact, uitându-mă la unii care mă intersectez, repet, fie și din priviri și care mă recunosc pe stradă, dacă sunt oameni care mă simpatizează sau oameni care nu mă simpatizează, uite, să spunem așa. Din punctul ăsta de vedere, felul în care privesc eu ieșirile lui Călin Georgescu în astfel de locuri în care există oameni mulți, sunt pentru mine extrem de revelatoare. De ce? Păi vă spun de ce. Pentru că am făcut și campanii electorale și m-am dus și eu până târguri, până piețe. Unii te simpatizează, dar alții te iau cu huo, mă. Ori eu n-am văzut până acum genul ăla de, cum să spun, de moment contondent, moment nefericit, nu știu, în care Georgescu să fie luat cu huo. Păi ia să ne închipuim, hai să ne închipuim chestia asta, că se duce la un astfel de eveniment Nicu Șordan. Păi l-a luat lumea cu huo pe străzile din Timișoara și pe străzile din alte orașe pe unde a fost. L-a luat lumea cu huo la Galați, vă aduceți aminte? Într-un moment în care căzuse drona și lumea ar fi trebuit să fie bucuroasă, nu-i așa, că la fața locului se deplasează însuși președintele patriei. Harpalete a fost luat cu huo. Bolojan e luat cu huo. Pe unde apare, când apare, dacă apare. În schimb, își comandă sondaje de opinie în care se pune moț ca fiind și beneficiar al încrederii populare și conducând un partid care crește ca în povești. Bă, nu e niciun sondaj de opinie mai tare decât ăsta pe care îl face Georgescu mergând în târguri. Nu există. Te duci acolo, dacă te simpatizează lumea, vine la tine, strânge mâna, vrea să facă poze, vrea să zică două vorbe, vrea să plângă, vrea să te felicite, vrea să nu știu ce, sau te ia cu huo lumea. Și nici n-a pus să te dai jos din mașină, n-a pus să deschizi portiera, că automat auzi un cor de înjurături. Astea sunt sondajele de opinie. M-am și amuzat la sondajul de opinie pe care și l-a comandat și l-a publicat de ună zi, v-am povestit ieri de el, Bolojan, că numele lui Călin Georgescu nu apărea deloc în cercetarea respectivă. Bă, n-ai cum. Azi, la ora la care vorbim, și asta se întâmplă deja de niște
luni multe. Deci, hai să punem așa, după alegerile din 2024, alegeri prezidențiale, nu ai cum să faci un sondaj de opinie în țara asta. Când vine vorba de treburi politice, în care măsori încredere în lideri politici, notorietate, intenție de vot și așa mai departe, nu ai cum să faci un sondaj fără ca în acel sondaj să apară Călin Georgescu. Nu există. Orice, să țineți cont de treaba asta, orice cercetare sociologică la care vă veți uita și în care numele lui Călin Georgescu este absent, trebuie împachetată, mototolită, aruncată la coș pentru că nu valorează nici cât o ceapă de gerat. Este cel mai important actor politic astăzi în România. N-are partid, nu e șef de partid, e adevărat. Dar are pe ea, care când apare Georgescu pe stradă, îl aplaudă, vor să-i strângă mâna, vor să facă fotografii cu el. Strigă turul 2 înapoi. Ceea ce ne duce, prieteni, la o constatare pe care e bine să o facem acum cât e încă de vreme și nu e prea târziu. Mai ales că poate o aud și unul dintre politicienii lui Pește Prăjit. Azi, la ora la care discutăm, partidele politice nu mai valorează nimic. Cine își va face un viitor partid politic, și cred că sunt deja, dar încă n-au notorietate, dar care să aibă și un lider, să zicem, puternic, și vor face partidele alea sau partidul ăla pe internet și vor reuși să adune într-o pagină de Facebook, un canal de YouTube sau nu știu, chiar și pe Instagram sau pe X sau mai știu eu unde, 100.000 de inși, punem așa un număr, pot să fie și 50.000, dar 100.000, omul ăla poate considera, sau acea grupare, acel proiect poate considera că e deja un partid politic mai puternic decât PSD și PNL, poate chiar la oaltă în acest moment. Pentru că în vreme ce aceste partide care există azi în formule din categoria avem sediu în Chiselev, avem sediu în Modrogan, avem sediu mai știu eu pe unde, și care sunt preocupate de siglă, de filiale locale de una de alta, sunt niște forme fără fond. Ele nu au substanță, nu beneficiază de încrederea publicului. Ele sunt niște structuri anchilozate, terminate, care au uitat că cel mai important capital pe care îl are un partid este simpatia populară față de liderul sau liderii acelui partid. N-ai așa ceva? Poți să pui tu că ești Partidul Național Liberal, afiliat la popularii europeni, care ține discursuri bombastice în Parlamentul European sau în Parlamentul României, care face campanii electorale cu caravane, cu ciucă pus pe, vă aduceți aminte, pe panouri, în toată patria, da? Și Lulu. Rețelele sociale, zona asta de internet, lumea asta virtuală. Când vine vorba de decizii politice, alegeri, devine pe zi ce trece mai puternic. Aici se joacă meciul. Și sigur, plonjarea apoi în lumea reală ca să testezi dacă într-adevăr nu e vorba doar de, nu știu, o iluzie creată pe rețele sociale. Că pot să fie și pagini astea cu 100.000 de like-uri sau de subscriberi și făcuți din boți. Așa că suntem într-o cu totul și cu totul altă paradigmă și mă uit cu amuzament, da, am simțit nevoia să împărtășesc cu voi lucrul ăsta, dar eu mă uit cu amuzament la genul ăsta de papagali politici precum Bolojan și Grindeanu, care încă mai cred că ei conduc partide. Nu mai conduceți niciun fel de partide, alea nu sunt partide. Ce aveți voi în cârcă acolo,
o siglă de partid cu 3 trandafiri sau cu o săgeată, da? Ăla nu-i partid. Ălea sunt niște structuri anacronice, adică niște structuri care nu mai au legătură cu timpul în care, sau cu timpurile pe care le trăim acum. Prin urmare, ăsta este și motivul pentru care eu cred că la ora actuală cel mai mare partid politic din România este partidul Călin Georgescu. E un partid care nu are nevoie de sediu. E un partid care la ora asta nici nevoie de parlamentar nu are. Deci cel mai mare partid al României este partidul Călin Georgescu. Partidul CG. Cu atât mai mare este acest partid cu cât lângă partidul Călin Georgescu, care, atenție, nu e partidul unui singur om, e o revoluție în materie de politică. Da? Mâine, dacă lângă Călin Georgescu vin 100 de oameni care vor fi, nu știu, pe listele viitorului partid pentru funcțiile de deputați și senatori, partidul ăsta rupe. Rupe. Pentru că, și asta e cel mai important, când vine un lider politic și pune mâna pe tine și zice ăsta e omul meu sau ăștia sunt oamenii mei, da? Oamenii merg pe încredere, mă. Că de fapt despre asta este vorba până la urmă. Toată relația asta dintre alegători și aleși este o relație bazată pe încredere. Bă, îl votez pe ăla având încredere că odată ce ajunge la putere o să facă treabă. Ce se întâmplă după aia e altă discuție. Nimeni nu există garanții în treaba asta, iar mucușorii săraci sunt cei mai prăjiți și loviți de această chestiune. Că au avut încredere că o să facă Nicu Olimpicu, Harpalete Văzduhistu, mare treabă la Cotroceni și acum își dau seama că e ca în cântecul ăla de cârciumă. Unde e iluziile mele care le-am avut? S-au dus. Revenind. Ieșirea lui Călin Georgescu, prin urmare, duminică în Târgul de la Domnești, este cel mai tare sondaj de opinie care poate fi făcut în România. Așa că încercarea unora și altora de a lua la mișto aceste ieșiri ale lui Georgescu sau de a lua la mișto ideea turul 2 înapoi, este o prostie din foarte multe puncte de vedere și o să-i coste. Am avut curiozitatea, prieteni, tot uitându-mă la povestea asta cu NATO și la povestea cu programul și cu contractele din SAFE, am avut curiozitatea să mă uit pe niște documente și statistici în legătură cu cheltuielile făcute de România pentru înarmare. Noi așa trebuie să pronunțăm, nu există pentru înzestrarea armatei. Astea sunt formule edulcorate, îndulcite, diluate, pentru a vorbi despre un fapt care, sigur, sună prost, sau mă rog, cutremurător așa, și pe care unii vor să-l înducească numindu-l înzestrarea armatei. Știi? Nu, frate. Înarmare. Deci România a cheltuit pentru înarmare. În deceniul 1996-2006, în jur de 2 miliarde de euro. Gândiți-vă, deci, în cei 10 ani din 1996 până în 2006, că de atunci, cam deodată cu intrarea lui Constantinescu în mandat, au început să se facă achiziții de armament. Și am cheltuit în deceniul ăla vreo 2 miliarde de euro. Apoi, în deceniul 2006-2016, am cheltuit dublu, chiar mai mult, undeva spre 5 miliarde de euro. Astea au fost sumele. Nu spun, pretind că sunt deținătorul. Atenție, nu vorbim despre cheltuieli legate de
salariile militarilor, nu vorbim despre pensii, vorbim despre bani dați pentru a ne înarma, pentru a cumpăra armament de toate felurile. În perioada 2016-2026 ajungem la un total de, punând și contractul ăsta, safe și nu știu ce, de 22 de miliarde de euro. Deci, per total, în ultimii 30 de ani, să punem așa, grosomodo, România a cheltuit pe înarmare peste 30 de miliarde de euro. De ce aduc aminte de acest lucru? Pentru că văd în momentul de față și am ascultat cu atenție dezbaterile din Germania, spre exemplu, unde situația este îngrozitoare, prieteni. Industria germană constructoare de mașini, despre care de când eram mici ni s-a spus că este motorul Uniunii Europene, când vine vorba de partea economică a Uniunii Europene, e în cap. 100.000 de muncitori din această industrie constructoare de mașini din Germania vor fi concediați în perioada următoare. Și am ascultat un discurs al lidera opoziției, Alice Weidel din Germania, în care critica, pe bună dreptate, această situație îngrozitoare în care s-a ajuns cu industria germană și vorbea, iarăși pe bună dreptate, despre demența asta legată de cursa înarmărilor. Pentru că și Germania cheltuiește ca la balamuc, la fel ca multe alte țări, România e inclusă, bani pe înarmare. Hai să ne înarmăm. Hai, cât mai multe arme. Sigur, hai, dar de ce? Cu cine ne batem, mă? O să vină tot timpul să ne se spună acum, bă, nu vedeți că Iran, că Rusia, că nu știu ce. Așa și? La cum arată lucrurile în momentul de față, aveți impresia că dacă ne atacă rușii, războiul o să dureze mai mult de 3 zile? Adică, deci dacă rușii atacă o țară NATO, ce o să întâmple? O să ne batem cu ei, cu F-urile, cu tancurile, am văzut Miruța a venit din Turcia a venit cu o corvetă cumpărată de la turci, îmbrăcată în costum de marinar. Bă, ăsta e ceva, este definiția penibilului. Ce facem, mă? Cu corvetele, cu toate astea, noi așa, și în general. Când de fapt toată lumea știe că lucrurile se tranșează nuclear la o, adică dacă într-adevăr confruntările sunt pe bune și la un nivel din ăsta foarte important. Gata, să dă aia nucleară și s-a terminat. Lumea, cu alte cuvinte, că vreau să vă rog și pe voi să comentați și să vorbim despre acest subiect, că eu nu mai înțeleg absolut nimic. Deci lumea e în cap. Toate piețele să vaită cu bani, că vine recesiunea, că e inflație, că junk, iată la noi în România. Și în ciuda tuturor acestor lucruri, ca prin magie de undeva, dintr-un buzunar și să scot în continuare miliarde în toate țările pentru înarmare. Nu e nimeni în continuare pe pământul ăsta, eu n-am văzut, nici la summitul ăsta NATO n-am văzut, pe cineva care să zică, bă, hai să încercăm să oprim, era pe vremea lui Ceaușescu o expresie pe care fiind copil nu o dezlușeam foarte bine, pentru a opri cursa înarmării. Da, mă, să zică cineva la ora asta, hai mă să facem un efort să oprim această cursă dementă a înarmării. Că uite, ni se duc industriile în cap, uite, se întâmplă lucruri. Pe nimeni nu interesează acest lucru. Sunt însă toți foarte atenți la faptul că, nu știu, s-au cheltuit nu știu câte sute de mii aiurea în nu știu ce fel de domeniu. Da, și ăia sunt într-adevăr, n-ar trebui să se cheltuiască.
dar să cheltuiesc miliarde de euro pe înarmare în condițiile în care nimeni nu știe la ce ne trebuie aceste arme. Nimeni nu vorbește despre pace. Ați văzut vreun discurs în lumea de azi de la un lider politic despre pace? Unul să zică, luptăm vrem să închidem chestiile astea. Hai cu pacea, hai să închidem niște fronturi. Nu. Cel mult să discută despre armistiții, cum se întâmplă acum în povestea dintre Ucraina și Rusia. Din când sau dintre Iran și Statele Unite. Hai să facem un armistițiu, cu alte cuvinte, nu oprim războiul, să luăm o pauză, să mai respirăm puțin, să ne mai împrumutăm, să mai vină niște arme, să avem ce să mai bum. Și? Despre pace nimic? Nimic. Deci din punctul ăsta de vedere, mă întorc, dacă vreți, la dialogul pe care l-am purtat cu Călin Georgescu în volumul Înapoi la turul 2, pe care îl găsiți pe turcescu.ro. Că mă mai întreabă unii alții, dom'le, dar unde găsim cartea cu interviul cu Călin Georgescu și cu Ion Cristoiu, Dan Dungaciu, Adrian Severin, Cosmin Gușă, chiar și Anca Alexandrescu e acolo în volum. Și e interesant așa să citiți în timp, așa, să vedeți cum s-au reașezat unele chestiuni. Mă rog. Îl găsiți, volumul pe turcescu.ro. Este site-ul meu și acolo, cum deschideți turcescu.ro, găsiți acest volum. Și în dialogul de atunci cu Călin Georgescu mi-a spus un lucru pe care îl readuc în discuție, tocmai pe ideea că încep să cred din ce în ce mai tare că omul iarăși a avut dreptate și în legătură cu această chestiune. Mi-a spus, domnul Turcescu, eu am pierdut alegerile nu pentru că sistemul, n-a vrut să ajung eu președinte, că voia să ajungă Nicușor Dan sau că voia să ajungă. Și am zis, dar de ce ați pierdut alegerile? Și a zis că pentru că am fost singurul candidat care în 2024, în campanie electorală, eu am fost candidatul care a vorbit despre pace, în vreme ce toți ceilalți vorbeau despre război. Am zis atunci la momentul ăla al interviului, da, mi s-a părut o idee interesantă, dar cum să spun, știți cum e, multe lucruri interesante s-au spus în interviul din cartea asta. Dar atunci am zis, da, domne, s-a părut așa o năstrușnicie cumva, hai domne, zic, sistemul n-a vrut să ajungă Georgescu. Dar acum încep să-i dau iarăși din ce în ce mai multă dreptate lui Călin Georgescu. Da, în noiembrie și în campania aia, octombrie-noiembrie 2024, campania pentru prezidențiale, Georgescu vorbea despre pace, toți ceilalți vorbeau despre Ucraina, război împotriva Rusiei, cu tare. Zicea, nu, domne, el spunea, pace. Astăzi, la ora la care evaluăm și vedem, inclusiv din punct de vedere financiar, ce bani se bagă în povestea asta cu războiul, ajungem la vorba lui Georgescu și ne dăm seama că dacă ar vorbi mai mult despre pace și pacea chiar s-ar întâmpla, adică n-ar mai exista această cursă a înarmărilor, unii ar pierde niște bani mulți, mulți de tot. Sigur, nu pretind că zic vreo noutate, pretind doar că ne-am trezit, ne-am deșteptat mulți în acest moment și înțelegem că această cursă a înarmărilor nu e, știi că unii zic, dom'le, am văzut și această expresie, trebuie să ne înarmăm dacă vrem să fie pace în lume, pe bune, Păi eu nu cred că războiul va fi cel care va distruge această lume, războiul la propriu, da? De la arme, de la tancuri, de la corvetele lui Miruță sau avioane, F-urile lui Iohannis, că el era ăla cu F-urile. Eu cred că prima dată ne vom distruge pentru că o să dea cu tunul unul și altul să caute un loc de muncă și nu o să-l mai găsească. O să vedeți. Uitați-vă, când Germania concediază 100.000 de oameni din cea mai importantă ramură industrială a ei, eu zic că semnalul de alarmă nu că e tras, este la cote asurzitoare.
Așa că, din punctul meu de vedere, cred că singura variantă este asta, să avem, cum se spune la Sfânta Liturghie, făuritorii de pace, mă. Pe ăia trebuie să-i căutăm. La ăia trebuie să ne uităm. O să, din punctul meu de vedere, cu mare atenție o să analizez în discursul liderilor politici, mai întâi sigur autohton, dar mă uit și la cei de afară și voi încerca să pun mare accent și să-mi pun încrederea în oamenii care vor avea curajul, atenție, în astfel de vremuri, să vorbească despre pace. Mulțumesc tuturor celor care contribuie la efortul de a ajunge la 100.000 de subscriber pe acest canal de YouTube Robert Turcescu Oficial. Sunteți minunați, sunteți din ce în ce mai mulți. Vă mulțumesc. Rămâne valabil, mucușorilor. Misiunea voastră e una singură. Nu fiți proști.